Națiunea mea necoapta și-a din stânga, dar vrea în dreapta. Națiunea mea nătânga, când e în dreapta, cere în stânga. Și se miră și se întreabă de ce au scos-o la tarabă, ca să o vândă la bucată până nu e revendicată. Cei cu drept să o moștenească, nu mai vor să se mai nască. Cei născuți sunt fii ploii, plâng pe umerii nevoie, așteptând să vină alții, să le dea porții și rații ce a rămas de la ospățul hoților ce strigă hoțul. Națiunea mea nătângă nu mai poate nici să plângă. Stă dezbrăcat în țărână, să întindă Domnul o mână, să o ridice, să se spele, să se curățe de rele, ca să strige în gura mare. Iar sunt gata de vânzare, națiunea mea, necoapta și aia din stânga și vrea în dreapta. Națiunea mea nătânga, când e-n dreapta. Spânzurată într-un cui și uitată după o ușă, singură-n răceala ei, suferă-n taină cătușă. Câte drumuri n-a bătut din arest în tribunale, prinse la gleznă de domn, de doamne, au haimanale. Câte n-a mai tânguit și lacrimi despre jertfă, despre chin, despre rugăciuni și patini. Ca însoțit pe drumuri lungi, în nopți reci, sub lună plină, către gherla sau aiut, condamnații fără de vină. Mare fiți, Doamne, slava, că ai lăsat cu sfânt temei rândunele la Jilava și la Gherla Porumbei. Mare fiți, Doamne. De import zângănindu-și bucuria că au avut mare noroc să lucreze în România. Drumuri scurte prin oraș, prin clădiri impunătoare, ei au luat un deputat și o doamnă judecătoare. Mâine au program mai greu, doi miniștri până în seară, trei bancheri și cinci primari, opt borfași, o secretară. Ea bătrâna cea de-n cui, răbdătoare și cu minte, toate știu că numai ea o să-l ia pe președinte. Bite my hair. Please, sir. Andiamo, signore. Après vous, monsieur. Period. Gaspadin, president. Mișcă bă. Mișcă bă, gata. Gata.
ta.